Deci, cârligul o să-l demontez. Așa, șasiul nu-i spălat, dar nu are rugină, adică nu-i mâncată de rugină. Astea sunt foile de arc, arcuri și contraarcuri. Bena are 4 metri 40 pe 2. E din Tego. Mai e ridicat pe aici. În interior nu are rugină nici măcar pe aici. E murdară ea așa, dar nu-i ruginită. Nici pe aici. Aici e ceva. Dar nu are rugină. Șasiul e curat. Nici pe aici e mutare de pământ. Așa. La motor. Asta e, cu asta o desfac pentru că e ruptă. Pe la baterie, adică e udaci, dar nu are rugină să fie mâncat. Ăsta este spart, dar funcțional. Ăsta a căzut de aici. Aici la fel. Nu are rugină. Și nici pe aici, se deschide decât până în interior. Care este rupt. Și șasiul la fel pe partea asta. Deci asta e mașina. Merge absolut tot pe ea.